Cum se face măsurarea volumului unui corp cu formă geometrică neregulată cu ajutorul cilindrului gradat sau mensurei? Avem nevoie, deci, de un cilindru gradat și trebuie să parcurgem 4 etape. Prima etapă. Privim, în primul rând, în ce unitate de măsură este gradat acest cilindru gradat. Și observăm că acesta este în mililitri. Apoi, citim două notații, una după alta, ca să nu numărăm prea multe diviziuni. Și luăm 50 de mililitri minus 40 mililitri și scădem. 50 mililitri minus 40 mililitri și ne dă 10 mililitri. Avem acest volum de 10 mililitri între aceste două notații. Apoi, pornim de la 40 și numărăm diviziunile. Ce este o diviziune? Volumul dintre două liniuțe consecutive, alăturate, reprezintă o diviziune. Și noi trebuie să determinăm ce volum are o singură diviziune la prima etapă. Și deci pornim de la 40 și numărăm diviziunile. 1, 2, 3, 4, 5 la liniuța mai mare, 6, 7, 8, 9, 10. Și cu regula de 3 simplă zicem 10 ml are 10 diviziuni. Notăm div. Dar X mililitri, deci ce volum în mililitri, are o diviziune. Punem diviziune sub diviziune, mililitru sub mililitru. Și calculăm, îl scoatem cu regula de 3 simplă, sunt direct proporționale, pe X. La numărător înmulțim numerele pe diagonala opusă a lui X, adică 10 ori 1, și împărțim la numărul care este pe diagonala cu X, cu necunoscuta, 10. 10 împărțit la 10, deci ne dă 1 mililitru, are o diviziune. Bun. Asta este prima etapă, da? A doua etapă. Se pune în cilindru apă și se citește volumul apei din cilindru. Observați că apa, când o punem în cilindru și în general în vase cu diametru mic, face o curbură la suprafață, deci nu este orizontală. Se citește cu privirea perpendiculară la baza acestui curburi, care se numește menisc. Deci, dacă observați, avem un volum de apă de 10, 20, 30 și pornim de la 30, da? Și numărăm diviziunile. 31, 32, 33, 34, 35. Deci, am determinat V1, care este volumul apei, 35 de mililitri. A treia etapă, se introduce corpul al cărui volum vrem să-l determinăm, se introduce ușor în cilindru, am uitat să-l agăț, i-am dat drumul, și observați că nivelul apei a urcat. Deci, avem aici volum apă plus volum corp. Și, la fel, determinăm V2. La fel, aici este mai aproape de 40. Ori putem să pornim de la 30 și numărăm diviziunile, ori de la 40 mergem în jos și scădem. Da? Hai să luăm, că e mai ușor așa, să luăm acum și prin scădere. Deci pornim de la 40 și la prima diviziune scădem 1 mililitru. Deci V2 este 39 de mililitri. Și ultima etapă, se calculează volumul corpului scăzând cele două volume, cel mare V2 minus V1. Și avem 39 mililitri minus 35 mililitri. Ne dau 4 mililitri. Iată, deci, acest corp are un volum de 4 mililitri.